toamnă și frunze de aur, frunze picând pe două case de fier, pe două case de bani ce cresc neîncetat. Creșteți, oh, creșteți până la cer fermecătoarelor, stelele au zinți, ce scăpărătoare monede fără stăpân. Sună văzduhul întreg tulburat, le va îngropa și pe ele în tezaur. Taci, nu te privește. Unde-s contabilii? Uite, începe să plouă. Și cade o ploaie pe una din case. Durui o ploaie de oase, de cranii, de tibii. Se întorc de pe câmpul de luptă. Cine spunea că n-or să revină? Și e un ropot de tobe, de tobe, de cranii și tobe, și osemintele galbene au luciu de aur, și tobele bat, și ropotul ploii tot bate, tot bate, și osemintele toate în ropo de tobe căzând pe acoperișul casei de fier, cum îl ating, se preschimbă într-o ploaie de aur, într-o fecioară ploaie de aur cu plisc de erete, cu plete învăluind șerpuitoare casa de fier, păzind-o cu ghearele de aur. Pe pieptul pătrat, cu sâni monstruoși de aramă, al casei de fier, lucește o emblemă de aur pe care stă scris, de nedobărât. Și lin, cum ai purta din creștetul cerului până la pământ un piepten de ape, ploaia se mută lucind pe cealaltă casă și, melodioasă acum, începe să cânte cu altfel de glasuri și cade pe cealaltă casă de fier ce crește într-una. O ploaie de orez și de perle, o ploaie cu strop de orez și de perle, de orez și de lacrimi, de lacrimi și perle, de lacrimi, de lacrimi, de lacrimi. Și casa de fier le bea și tot crește spre stele, tot crește ca sora ei bună, și orezul și lacrimi și perlele, căzând pe acoperișul casei de fier, se preschimbă într-o fecioară ploaie de aur, fără ochi și fără urechi, păzind cu ghearele ei casa de fier. Și adânc îngropată în pieptul de fier al casei de bani, o emblemă de aur arată cuvintele de nedobărât. Surde brâie de piatră păzesc colosale ca niște mamuți grelele case, în vreme ce o muzică de milioane de neobosite mașini foșnitoare de calculat țese o maramă de cifre și semne cetății ce bând ploi de aur, se avântă mereu să soarbă și stelele. Și muzica, iată, șoptește și ea stăpânului caselor negre aceleași tainice vorbe de nedobărât. Un crâncen atlet cu cap de granit nepăsător, cu mușchi ondulând de monede, stă întins de-a curmezișul cetății ca un al doilea zid și în ochii lui se răsfrâng cuvintele de nedobărât. Un vuiet, însă, ca din mii de trombe de vijelii se abate pe oraș. Și acum privește! Casele de lemn ale săracilor sunt smulse ca niște aripi de fluturi și azvârlite în oceanul în spume. Războiul, se gândește negustorul, în timp ce grindini, ploi arzând de obuze, încep să curgă și peste cetatea în care se află casele de fier. Cad pe cetate ploile de obuze și nu o pot pătrunde, dar atingând-o, se preschimbă, iată, în grele pungi rotunde, ce zuruie și se rostogolesc ca niște capete, ca niște capete de oameni, umplând de o liniște fără de margini stăpânul, care se afundă adânc, tot mai adânc, ca într-un hamac legănător în plasa de muzici ademenitoare, în plasa foșnitoarelor mașini de calculat.